Salutare lumea, eu sunt Eusebiu și bine v-am găsit la al doilea episod din Minecraft. Astăzi suntem alături de Sebi. El nu joacă, dar a vrut să asiste la episod. Hai, salut. Zici tu ceva? Am zis hai, salut. Oh my god. Deci ne-am întors de unde am plecat. În locul ăsta am început episodul trecut. Și acum ne-am întors fix aici, pe bune. Și iară trebuie să fug de ăștia. Oh my god. Dar nu i-ai omorât. Ba, dar nu pe toți. La cât sus? Sunt o grămadă. Ca să-l curta. Aoleu, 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 aoleu. Nu, o să mor. Dar nu cred că mă pun și not și mă duc pe acolo, pe undeva, că arată destul de frumos. Ok, nu mai am deloc mâncare și nu mai am nici viață. Super. Super, așa-i? Așa-i? Ar trebui să... Dar nu găsesc pești. Nu, hai mai repede. Nu. De ce dau de toate porcăriile acum că am nevoie de mâncare? Chiar cer prea mult mâncare? Cer cam prea multă mâncare. Vezi că te îngrași. Da, mersi de încurajare. Sunt un pic răgușit, dar nu știu de ce. Și sunt foarte curios voi ce faceți în perioada asta de carantină și de vacanță, în care... Vacanță care de fapt nu-i vacanță. În casă, pe scurt. Da, nu vă plictisiți, adică, na. E ciudat să stai în casă, mai ales dacă stai la bloc, e și mai rău. Mama, cel mai prost parcurs, nu mai fac parcurs. Adică în cazul meu. Na. Dacă stai De-aia m-am obișnuit. casă e mai ok, că na, mai ieși prin curte, una alta. Bine, dacă ai curte. Ha! Ce te-ai sunat asta? Știu că bine, dacă ai curte. Păi, da. Oh my god, deci ăsta o să fie un episod foarte ciudat pentru că n-am mâncare și o să încerc să obțin toate modurile mâncare. Trebuie să prăjesc peștii ăștia, da. Am prea multe de făcut. Fac pickaxe-uri aici. Ce-am așa? 1, 2, 3, 4. Vreau să vă întreb dacă vreți să încep o serie de Eurotrack Simulator 2019. Simulator 2. Dacă da, să scrieți în comentarii. Fortnite, din păcate, am văzut în comentarii, din păcate Fortnite nu o să joc pentru că am jucat și m-am lăsat. Și nu o să mă apuc din nou să de Fortnite pentru că am jucat și eu. Și ar fi ciudat să mă apuc din nou. Eu am stat de mult de Fortnite, e ok. Da, bine, am jucat și eu destul de mult. Da, și eu am jucat un an jumate și după aia m-am lăsat. Cam așa și eu, un an jumate, cam așa, 2. Dar nu chiar 2, dar un an E jumate. praf jocul. Bine, na, să nu zic că e praf pentru că unii își fac Fortnite și... Na. Yes! Din păcate, adică din păcate sau din fericire, eu nu mai joc Fortnite. Să nu spui numai unul că mă împușc. Opa, două, ia. Am găsit deja diamante. Bravo, bravo. Ar fi ceva... Există o aplicație care aș putea să joc cu Sebi, să intre pe lumea mea și să jucăm amândoi, dar o să ne interesăm și probabil dacă merge aplicația, episodul 3 din lume o să fie cu Sebi, dar bineînțeles dacă vrea și el și dacă vreți și voi. Logic, eu vreau. 4 diamante am mai găsit, doamne ajută. Bune. Pe opa 5.
Na, bravo. Dole încoa, bine mă. Măcar tu să ai noroc de ceva. Eu n-am... Ba da, am pat. Era în fața mea patul și eu ziceam, eu n-am pat. Mamă, cred că ăsta e locul potrivit pentru casă. Nu știu exact. Găini. Aveam eu un coleg în a patra și îi plăcea lui foarte mult cuvântul găini și zicea, dacă îl întrebai ce-ți place să mănânci, zicea găini. Dacă ziceai ce animal, dacă îl întrebai ce animal îți place, zicea găini. Găina, da, ok. Găini. Da, el zicea găini. Avea o problemă nu numai cu găinile, dar și cu pluralul lor. Da, am văzut acum. Mamă, văcuțe e? Sună prea cringe să zic văcuțe! Nu o să zic Vite. Vite. Vreți vite? Am eu una în clasă. Văcuțe de păscut. Sau știi, n-am înțeles niciodată. Unii râdeau, ziceau Paște fericit, dar nu se refereau la Paște, se refereau să mănânci iarbă, gen. Și e cam foarte ciudat. Da, am înțeles. Oh my god, dar ce repede trebuie să mănânc. Plus că n-am și prăjit peștele ăsta. Dar nu-i bai că avem carne de văcuță și piele. Na bun, eu am 5 diamante. Na, bravo, ești the best. Plus încă 6 casă. Mamă, ce zici să fac casa aici? E frumos locul, ar trebui să defrișăm pe aici cu lopata. Băi, îi loc de la plat. Așa, dar e fain, sunt floricele, sunt văcuțe, sunt animale. Mamă, cât de ori sunt aici. Dacă e loc de la plat, eu zic să-ți faci, măcar mai nivelezi puțin dacă nu-i chiar de plat. E și o pădure lângă mine, e mișto. Sunt și niște munți. E perfect locul. Eu zic că e ok. Îmi fac o lopată, că vreau să defrișez puțin din... Nivelez, mă. Da, defrișez un rând. Nivelez sau defrișez... Cam grea română. Deci, Gold, super, ce fac cu gold, cu nimic. Mamă, da, am început eu la un moment dat o serie de Minecraft. Și... Adică, gen, nu filmam, dar jucam eu așa, off camera. Și, efectiv, am găsit gold și mi-am făcut lopată de gold. Am spart vreo câteva bucăți de pământ. Nu știu exact, vreo 20. Sau nu, vreo 30, cam așa. Și mi s-a dus lopata de gold. Deci, extrem de useless. Da, știu, o să rapid numai că să termină foarte repede. Și o să mai defrișăm puțin și o să închid episodul și în episodul 3, dacă o să reușim și dacă o să intre și Sebi, o să-mi fac casa. Să sperăm că pot să o fac într-un episod, să dacă nu pot să o fac. Dacă nu pot să o fac, o să o fac în 2 episoade. Nu vrei de-aia mare și faină și de-aia modernă? Probabil cu 2 etaje, dar vreau să fie frumoasă. Da, să fac eu cu 2 etaje, că așa am și eu. Da, să fie ca lumea, că am mai avut și... Nu sunt eu cel mai bun acasă, dar... Adică nu sunt deloc bun acasă. Nu vrei să știi ce casă mi-am făcut eu? Pe un server, mi-am făcut o casă, cred că am stat 4 ore la ea. Mamă, fii atent, eu nu mai am cabel. Fac din lemn. O lopățică. Mă, aoleu. Mamă. La asta nu m-am gândit, trebuie să mă pun să mă culc repede. Repede. Trebuie să închid și episodul, aoleu, câte am de făcut. Și creeper, oh my god. Pune repede, dorm, mai repede. Mamă, câți zombie, trebuie să-mi fac o casă repede. Neapărat. Mamă, ce e aici? Foai de capul meu. Zici că e ca o fabrică de zombie. Maleu. Arde deodată. Trebuie să omor și creeperii ăștia. Oh my god, nu mai am mâncare. Ba da, mai am, dar n-am prăjit-o. Bă, am o vacă în casă.
De-aia de jucărie. Mă creeperii ăștia. Ce casă de jucărie? Am zis am o vacă în casă și am zis de jucărie. Zici că ce? Casă de jucărie. Oh my god. Ma, măcar am pământ. Razuli. Și o să încheiem episodul. Cam atât a fost și cu acest episod. Dacă mai doriți episoade în continuare, v-aș ruga să nu ezitați să apăsați pe butonul de like. Eu am fost Eusebiu, el a fost Sebi și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!